stat, mă, nu vezi ce sprâncene ai în pula mea? Nu știu. Zici că ești focă. Mă mai gândesc, mă. Mă mai gândesc ce pula mea Bă, să zic. zici că ești focă asta de la uși. Stă bine, că avea și dungă la un moment dat. La unde? Făcută cu cuțitul. Ce? Și asta nu-mi pasă. A fost la... Mi se rupe pula. Băi, Balo, cum ai pe Facebook, mă? Muienstein, cum ai? Da? Cum ai pe Facebook? Întreabă pe maică dacă știe. Am făcut pe acolo. Da, chiar asta a fost Păi da, maică-ța în Germania, Bălău în Germania. Am fost, în pula mea de acolo. Bun. Mamă, ai zis de mama? Mamă. Bă, cum are, mă, lopătarul ăsta pe Facebook? Zic, de ce vrei tu, copile? Dacă Du-te vrei în bașul pula pula mea mea și și sapă. neamul tău. Când vrei tu la orice oră. Crezi că trebuie să scoți la 5 să muși vaca. Dacă ești tare, trimite în ceară și vorbim. Ai auzit? Te sună patronul și trebuie să-i dai limbi în cur la ora 5 dimineața. Să-i muși vaca. Nu vorbesc cu sclav pe... Auzi, te-am găsit, să-mi bag pula măta, stai așa, te caut pe Facebook. N-am înțeles ce zici, dar dar ok. Nu vorbește cu tine. Abia aștept. Dar trimite și mesaj voluntul ca să pot să vorbim. Eu nu vorbesc cu gay ca tine, mă. Cu calarul. Treaba Ele la familia, să-mi bag pula. Și ce meargă pe stradă. ai văzut așa ceva acolo? Viața ta. Ți-ai pus poză cu băutură, mă, țărane, obositule. Hai de pula mea, ești prost. Ai bere de aia la mine. Uite, să-mi bag pula, cum am zis, e boschetar, are bluză de training și blugi. Să-mi bag pula, a venit de la Oia aici. Bă, ai venit de la Oia aici? Da, mă. Bă, Darky, ce ai, mă, cu omul, mă? Nu mă-mi place, mă, zbărăsc. Dar de mă par, mă, nu vezi că ești un sclav de ăla de copil. Nu vezi ce suferă pe Skype, ce dracu-ți faci eu. Ia uite, are Să uite la poze de alții și suferă și faci eu. Are cămașe și ochelari în casă, bătea soarele în casă, înțelegi? Bă, da, unde pizda, mă, se fac poza la măta, în pizde. Dar mergi și acolo, să-mi bag pula. Te dau mâini așa pe manele, cum e. Tu da, și ție. Să moară familia mea de 50 de împozi, are mai într-o bluză training neagră. Îți place, bun? Îmi place când am fani. Și mai stă și în Germania la vaci acolo. Îmi place când am fani de să uite la profil. Păi în pula mea n-ai cu ce să te îmbraci, faci poze numai în acelea haine. Bă, dar cum poți să suferi așa mult, bă, copile? Uite, ai acum o poză, 1, 2, 3, 4, 5, 6 cu același tricou în pula mea. Ce ai făcut? Erau ude pe culme? Ce pula mea? Ți-ai rămas cu el? Nu, și l-a spălat. Bolundurile, dacă n-ai avut apă să plătești apa, tu lucrai în pula mea și eu futeam pe mamă ta. Dacă nu făceai distribuție să plătești apa și curentul și... Să pus tu, mă, lopătarul, dreapta. Bă, da, te-au zis ce-o zis Cristi, dacă n-ai avut apă să plătești apa. O zis bani. N-ai avut bani, am zis, bă, să plătești apă. Ești prost. Mamă, uite ce sprânceană are omul. Deci nu mai auzi bine. Aici. Deci că camera 5 și lava. Mă treabă dacă vrei. Mai gata, bă, în morți. Bă, adică e fai pe scap, am ajuns să fac pe aici, te dracu de... Oricum mă plictiseam. Dar trimite-vă sclavul ce are, de mă ceva, de ce ești bolund? Bă, ia pe mamă. Trimite ce are să găsesc pe mamă ta. Păi nu mare ori. Mai fac unul ca tine așa urât. Numai că ăsta ia să mai fain, că nu. E personalizat. Dacă vine acolo cu toată familia, mă lingeți în pulă pe mine dacă vine acolo. Dați limbi în cur la cum arăt pe lângă tine. Tu nu vezi ce păr ai, mă, în pula mea, zici că ești... Da, mi-era frică. Bă, ți-a tuns cu ciobul, mă, pe tine. Bun, a adus tot părul să te tundă, asta e noua ta modă. Mult sufereu copilul, mai zis. Uite, mă, are casă să moară familia mea, stai că o pun pe cu ochelari la ochi. Îți dea dezvedare, băi, pizdă. Uite, termin acum așa. Poza asta spune totul despre tine. Vezi, băi, v-am dat pe Skype, stai să șterg. Și am și ieșit după profilul lui ex. Are cămașe cu pantaloni de training sport. Să moară mama. Aici ai fost la mort, mă?
Ia. Ești la țară. Voi, frate. Bă, dar, Uite, să-mi va pula, sparge șifonierul acum, sparge ton, vezi cum să mă aude. bă, dar, fiecare Băi, lu ăsta, bă, zi-mă lui măta, că dacă am înțeles, aveți pule acolo, mă, ușor. Sau de clopotele, mă. Păi pula mea, îmi groapă pe măta. Volundule. Să se aude clopotele. Ce ești prost? Măta, dar te-a pune sufocată. Cristi, ești da? Da. Cum vine ăla? bă, dar că fiecare cu stilul lor, bă. Hai, bă, adică, Da, ies, mă. așa. Mă duc la lucru. Ia auzi, mă. Noapte bună, mă, Cristi. N-au mă, ceau. Mi-ai pula cu măta. Bă, sclavule. Aștept cearea. Pizde. Păi tu vezi, bă, ce fel te îmbraci în pula. Ai ieșit, mă. Bă, uite, mă, pula mea să te îmbraci așa, nu mă îmbrăcăm așa, ni se duc cu noi, mă. Aștept cererea. Pizda. Băi, e cocalar de la, uite, are poză cu ochelari în casă. Să ba pula și el stă la parter și n-are soare în casă, e nebun. Tu n-ai apă să plătești apă, mă, copile. Plătești cu mine? Uite ce fel e tuns cu ciobul, cu toporul, cu sabia. E din Aiud, mă, ce vrei. De unde e? Aiud. Unde e aia? Nici nu știu unde e pe harta, n-am auzit în viață. Și dacă muream, tot nu știam Aici, unde e. lângă mine. Unde e penitenciarul ăla mare. A, păi lângă pușcărie acolo, îți dai seama. Penitenciarul Aiud. Bă, a sunat pe Wi-Fi, mă. Ce repede ești, mă. A, ăsta e fratele meu, uite. Aude, îmi bagă mie toți lopătarii, toți ăștia de la mort cu prosoape care duc prosoapele. Multă ceartă de ziua lui Adi, eu. Cum? Multă ceartă de ziua lui Adi, așa după miezul nopții. Nu, De mă, vreo mie, două ore. eu nu m-am certat cu ăla, i-am spus așa adevărul despre el. Eu, pula mea. Dar n-ai, cum pula în cică la Arhană, fiecare cu stil, bă, ăla e stil, băga mea și pula măta. Așa stil, cu pantalon de training sport și cămași și ochelari în casă. Să-mi ba pula. Dar ce, este o oră să dă reset pe ATR, poți să-ți iei ăla. Mi-au trinket. Apoi după aia face rating. Aștept cererea. Păi doi dragi pe profil să nu mai în pula mea, nu mai în cămăși, ele nu mai în bluză de training umblă. Uite-te la ele pe profil să-mi ba pula, toate pozele are în aceleași haine. V-ați citat? Nu, mai așa, are mai multe poze, are multe poze făcute. Păi Are la fel. 5.000 de poze, mă. Da, mă, le-ai îmbrăcat la fel, mă, în toate.